Salutare! Salutare, eu sunt Bandito. Și astăzi vom banditizi pe Mihai. Îl vom banditizi, cum știm noi mai bine. Așa că hai să trecem la treabă. Bandiții! Uitați să-l băgăm în bâc pe banditul ăsta. Vedem. Dacă îți banditul. O să facem drumul spre casă și ne oprim acolo. S-a parcat o mașină acolo. Eu știu că... Bandiții! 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 Arcemi bandiți de Eu să schimb canalul în Bandito. O să schimb canalul din Mr. The Killer. Ești down? Să schimb canalul din Mr. The Killer în Bandito. Hai, fugim! Dăm Petru! Bandiții! Ai prins bandiții! Banditul! Ce parte ești cați acum? Ești down! Un copilă de clasa întâia te bate, mă! Suntem aici alături de Mihai. Te bate, mă, și copii de clasa întâia, mă! Noi. Eu crezi că carne. Îți ard un pumn. Că sunt banditul! Banditul trebuie să aibă și pres și prieteni. Așa că gruparea bandiții e asta. Mirceac, Cri-Cri și încă nu știu cine. Oameni buni, vreau să răspund ceva. Acesta ucis de 10 oameni. Îți trag-o. Nu e adevărat. Astăzi vom fi alături de Banditul! Yes, Banditul este domn Plahotniuc. Noroc, domn Plahotniuc. De ce ai furat miliardul, domn Plahotniuc? Ți-e ciudă? Da. A, va fi Cri-Cri. Ți-ard un pumn. Fugim! Gruparea bandiții! Deci aici închidem vlogul ăsta. Eu am fost Banditul și ne vedem data viitoare. Pa!